v-am găsit la... Bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft aici cu Geli. La ceaba, hai! Ce, mă? Ai băut, ești beat. Da. Dacă mai ai geamurile... Mă. Mânca bacate ineană, bati hoța bo, hai, tata păta. Ce, mă? Hani, pati. Mai punem și în mijloc. Cine a să uită la Scooby-Doo? Tu. Pune-mă și în mijloc. A, punem. Stai, mă, că trebuie precizie. Egal 3, egal 2, 3, egal 7, 30. Ce încet merge. Și. La fix! Da. Bun, mai da! Păi, dar de ce le furi? Gili? Mă uite cât de stăm! Cât ai făcut? Nu multe. Ca nebunul. Da. Eu am 16. Tu? 62 și 16. Tu ești nebun. Ioi! Nu. Fă ca Scooby-Doo. Scooby-Doo. Dă și mie un pic de geam. Oge. Dă și mie un pic de geam. Îți dau o sabie în cap. Bă, mai da! Nu dau! Ah. Dă-mi. Te bântui. Ce-am dat? Mulțumesc. Cum ai zis, mă? Mulțumesc. Cum, mă? Mulțumesc. Tu ai zis, fraiere, mie. Tu ai zis fraiere mie. Bravo. Doamne, Ești bun. știu că sunt prea bun pentru tine. Pentru mine? Da. Știi cine sunt eu, nu? Băsescu. Ha. A fost de W-O-W. Wow. Știu. Nu mă face să mă simt prost. De blâsân. Ce ai, mă, cu Așa se cheamă lumea mea. Da? Nu a ta. A mea. Păi asta e lumea ta. Blâsân. Mă cac pe de bursan. A, de bursan. Da, e la bursan te duci. Nu? Magazinul ăla de lângă noi, nu? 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 Am prejudiciu. Mă cac. Bună. Pleacă. N-ai ce să-ți fac, ce să fac? Sar pe geam. Sau ceva gen. Eu. Gata. Te bat. Gata. De ce ai făcut tot? Cât de șmecher arată. Și acum acoperi. Îl fac eu. Tu mă. Ușa. Las că o fac eu, tu fă acoperișul. A, bine. Bă, dar... Da. Tu ce să mă sui pe acoperiș? Taci. Nu tac. Am zis taci. Nu tac. Că nu vreau. Deci dacă nu Bă, mă taci... sui cu lemn alb și tu Ce te cași pe tine? Am uitat să fac lemn. Fac. Știi Aoleu, că de eu fac ceva. Ce faci? Da. Nimic, mă rog. Ce facem? Bă, eu am fier. Am 27. Bă, îmi fac armură. Ce naiba? Fraier, ia-te, mă. Ia-te, mă, rahatule, ia-te. Ia-te, mă. Îți place, hă? Îți place? Mai, fă un pic mai lung. Îți place, hă? Mai încuiat. Bă, nu e bine aici. Ba da. Uite cum se vede, ia închide ușile. Se vede bine, lasă.
Uite cum se vede. Asta e! Te bat. Vine Deadpool. Satanistul. Tu. Paf. Ia uite de la mine, te. Ah! Bă, chiar? Bă, măi, dacă mai am o viață! Mănâncă ce naiba, ia, ți arunc porcușor pe geam. Stai. Da, nu ia mor. A ieșit după server. Ok, cam asta a fost. Sper că v-a plăcut. Ok? Da. Am făcut terminat și casa. V-am pupat. Ba nu. Pa! Pa!